Cuvânt pe care îl găsim în Cartea Cenesa, la capitolul 18, începând cu versetul 1. Pagina Scriptură 17. Domnul i s-a arătat la stejarii lui Mamre, pe când Avram ședea la ușa cortului în timpul zădufului zilei. Avram a ridicat ochii și s-a uitat și iată că trei bărbați stăteau în picioare lângă el. Când i-a văzut, a alergat înaintea lor de la ușa cortului și s-a plecat până la pământ. Apoi a zis, Doamne, dacă am căpătat trecere în ochii Tăi, nu trece, rogu-Te, pe lângă robul Tău. Îngăduie să se aducă puțină apă ca să vi se spele picioarele și odihniți-vă sub copacul acesta. Am să mă duc să iau o bucată de pâine ca să prindeți la inimă și după aceea vă veți vedea de drum, căci pentru aceasta treceți pe lângă robul vostru. Fă cum ai zis, i-au răspuns ei. Avram s-a dus repede în cort la Sara și a zis, ia repede trei măsuri de făină albă, frământată și făturte. Și Avram a alergat la vite, a luat un bițel tânăr și bun și l-a dat unei sluci să-l gătească în grabă. Apoi a luat unt și lapte împreună cu vițelul pe care îl gătise și l-a pus înaintea lor. El însuși a stat lângă ei sub copac și le-a slujit până ce au mâncat. Atunci ei au zis, unde este nevasta ta, Sara? Uite-o în cort, a răspuns el. Unul dintre ei a zis, la anul pe vremea aceasta mă voi întoarce negreșit la tine și iată că Sara, nevasta ta, va avea un fiu. Sara asculta la ușa cortului care era înapoi a lui. Avram și Sara erau bătrâni, înaintați în vârstă și Sarei nu-i mai venea rânduiala femeilor. Sara a râs în sine zicând, acum când am îmbătrânit să mai am pofte? Domnul meu, bărbatul, de asemenea, este bătrân. Domnul a zis lui Avram, pentru ce a râs Sara zicând, cu adevărat să mai pot avea copil, eu care sunt bătrână? Este oare ceva prea greu pentru Domnul? La anul pe vremea aceasta mă voi întoarce la tine și Sara va avea un fiu. Sara a tăgăduit și a zis, n-am râs, căci a fost frică. Dar el a zis, ba da, ai râs. Până aici cuvântul lui Dumnezeu. Și când vă rugați să ziceți, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Slăviți să fie Dumnezeu că ne întâlnim iarăși. Nu știu dacă voi sunteți bucuroși. Cu slujba de astăzi trec de jumătate. Și apoi mai avem mâine o zi și mă duc acasă. Există o vorbă. Bine că ai venit, bine că ai plecat. Slavă Domnului, mă bucur că am venit și mă bucur că plec. Iubiții Domnului, vreau să vă spun un lucru. În Geneza 17 cu 15 se spune că Domnul Dumnezeu a venit la acest bărbat pe nume Avram, un soț, și Dumnezeu a zis lui Avram, cum o cheamă pe nevastă ta? Și atunci el îi spune, păi, pe nevasta mea o cheamă Sarai. Și Dumnezeu îi spune să nu mai se cheme Sarai, ci de acum încolo să se cheme Sara. Dumneavoastră știți ce înseamnă Sarai? Sarai înseamnă prințesa mea, în traducere. Nu-i frumos? E frumos să chemă Sarai, să fii prințesa mea. Domnul Dumnezeu se uită la Avram și zice, să nu mai cheme Sarai, adică prințesa ta. Dar cum să o cheme, Doamne? Sara, zice. Dumneavoastră știți ce înseamnă Sara? Prințesă. Adică Dumnezeu avea să-i spună, măi Avrame, de aici încolo pe nevasta nu mai cheamă prințesa ta. O cheamă prințesă, că-i și-a mea, zice. Și atunci să dispară acest adjectiv mea și să rămână numai prințesa, adică să fie a noastră. Dar dumneavoastră știți la ce vârstă a venit Dumnezeu la Sara? Aici e frumusețea. Când era de vreo 18 ani, îi spune Avram Sarei, prințesă. Normal, la 18 ani ești prințesă și la 20 ești prințesă. Dar Dumnezeu nu vine la Sara la 18 ani, vine la 90 de ani. Și când vine la 90 de ani, se uită Dumnezeu la Sara și spune, de azi încolo se numească prințesă, pentru că nu trebuie să fie numai a ta, e și a mea.
Și atunci Avram îi spune, cum? Zice, e prințesă? Da. S-a fi uitat Avram mai bine și a zis, oare Domnul s-a uitat bine? Dar vedeți dumneavoastră că Dumnezeu nu vine să facă complimente când ele sunt evidente. Și pe Dumnezeu nu-L interesează tenul nostru, că nu cu prospețimea tenului câștigăm noi cerul, ci Dumnezeu-L interesează omul din lăuntru. Și la 90 de ani s-a uitat la Sara și a zis, ești frumoasă, Sara. La 90 de ani s-a uitat la ea și a zis, ești prințesă, Sara. Pentru că orice om care își păstrează credința în Dumnezeu e fiu de împărat. Și orice fată și orice femeie care își păstrează credința în Dumnezeu este fiică de împărat. Și fiica unui împărat este? Așa, bravo, bărbații s-o spună. Slăviți să fie Dumnezeu. E bine, e foarte bine. Îmi place de acest Dumnezeu care vine să facă complimente la 90 de ani. Noi de obicei le facem la 20, Dumnezeu le face la 90. E mult mai bine așa, pentru că asta demonstrează că Dumnezeu ne învață să ne uităm la ceea ce probabil noi nu ne uităm. În ziua când m-am căsătorit, soția mea, după ce am ieșit de la starea civilă, mi-a zis, Florine, de ce m-ai luat? M-a blocat întrebarea. Și știi, și am spus, păi te iubesc, zic eu, cum, de ce te-am luat? Și după care i-am mai pune o întrebare, dar de ce mă iubești? Atât de mult m-a blocat cu întrebarea asta, păi zic, te iubesc că te iubesc. Adică astea sunt argumente tipici masculine. Te iubesc că te iubesc. Ba încă un alt argument tipic masculin este, dar de ce mă întreb? Nu te iubesc. Te iubesc, gata. Și am înțeles de ce mi-a pus această întrebare. Avem 20 de ani de când suntem căsătoriți. Mulțumesc frumos și dumneavoastră la fel. Avem 20 de ani de când suntem căsătoriți și acum, spre exemplu, dacă mi-ar zice cineva sau dacă mi-ar zice soția, de ce mă iubești? Probabil că acum i-ar zice, dă-mi un pix, dă-mi o foaie și așează-te, că îți scriu o listă întreagă. O iubesc pe soția mea pentru că fără ea n-aș ști unde mi este capul. De ce mă ajută în toate? Dacă ea nu mă ajută, eu când deschid șifonierul, îmi cade toată casa în cap. Și mulțumesc Dumnezeu pentru toate lucrurile pe care le face, mărunte și cu mult ajutor față de mine. Și nu numai de asta, dar pentru că este mama copiilor mei și pentru că fetele mele, dacă astăzi sunt aproape de Domnul, asta se datorează în cea mai mare măsură faptului că soția mea i-a crescut în felul acesta și s-a rugat pentru ele. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că mă poate susține. În seara aceasta când am vorbit cu ea, înainte să vin la dumneavoastră, i-am dat un telefon și mi-a zis, sunt bolnavă, sunt răcită, mă doare capul, sunt în pat. Una dintre fetițe era și ea bolnavă și a zis, probabil zice, datorită faptului că tu ești acolo în lucrare, se întâmplă ca uneori în casa mea să fie destul de multe atacuri. Și i-am spus, îți mulțumesc că mă susții, îți mulțumesc că mă suporți, îți mulțumesc că în momente din acestea sunt în pat, nu-mi reproșez faptul că m-am dus să slujesc Domnului, ci dimpotrivă mi-a zis, hai să ne rugăm ca Dumnezeu să dea biruință. Iubiții Domnului, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru cea care este lângă mine și după 20 de ani știu de ce o iubesc. Dacă n-am știut foarte bine să-i spun în ziua care am luat-o, acum știu. Îi mulțumesc lui Dumnezeu din cer, care la vârsta de 90 de ani a venit să-i spună, Sare, ești o prințesă, pentru că Dumnezeu se uită la omul din lăuntru care nu se trece, ci în fiecare zi se înnoiește și se face mai frumos înaintea lui Dumnezeu. De aceea să nu vă uitați și să vă întrebați cât sunteți de frumoase stând cu ochii în oglindă. Să nu folosiți această oglindă care este mincinoasă. Dumneavoastră să depășiți stadiul poveștii care spune oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară. Dumneavoastră să vă uitați în Biblie și uitându-vă în fiecare zi în Biblie să spuneți frumusețea mea o măsor prin puterea cuvintelor lui Dumnezeu. Cu cât împlinesc mai mult Scriptura, cu atât sunt mai frumos și cu atât sunt mai frumoasă. Și cu cât nu împlinesc Scriptura, cu atâta eu, de fapt, mă deformez. Pentru că chipul lui Hristos în noi se naște prin împlinirea poruncilor lui Dumnezeu. Cu fiecare poruncă împlinită, semeni mai mult cu Iisus Hristos. Și Hristos e frumos. Cel mai frumos dintre oameni, spune psalmistul. Lăudat să fie Domnul și binecuvântat să fie El. Trezit-vă ați? Se strești? Am așa o bănuială că jumătate din voi sunteți amorțiți. Greu a fost astăzi. Pentru unii ați lucrat, nu? Cel mai greu e ziua liberă, nu? Ziua liberă, când ai o zi liberă, de exemplu, eu până vineri, trag și îmi dau seama că, nu-mi dau seama că sunt de obosit, dar sâmbătă când ajung acasă și stau vreo 2-3 ore, abia atunci îmi dau că sunt de obosit și atunci mă moi mai mult ca niciodată. Mă rog lui Dumnezeu să vă învioreze și mă rog lui Dumnezeu să vă învioreze blând, iar dacă e nevoie să vă învioreze un pic scuturându-vă, nu? Sau nu-i bine? Eu am mai fost astăzi aici, am mai slujit, la 1:30 am fost cu surorile și am avut o conferință. Le-am promis că le vorbesc 40 de minute și le-am vorbit 2 ceasuri.
Eu vă promit în seara asta că vă vorbesc 50 de minute. Iubiții Domnului, aș vrea să vă spun un lucru foarte interesant, un lucru deosebit. Dumnezeu, știți că se adresează lui Avram și vine la Avram și spune: Avrame, ieși din țara în care ești, ieși din rudenia ta și zice Domnul Dumnezeu, eu te voi scoate de aici și te voi duce, zice Dumnezeu, într-o direcție nouă, într-o țară nouă. Dumneavoastră știți la ce vârstă vine Domnul Dumnezeu să-i facă această propunere lui Avram? La vârsta de 65 de ani. Dar nu e o veste bună asta pentru cei cu părul alb. Noi spunem, ce mai te aștepți tu la 65 de ani? Gata, de acum s-a terminat. La 65 de ani Dumnezeu îi spune lui Avram, începem o poveste nouă. Tu de aici încolo, zice, vei merge cu mine, împreună cu Sara, și călătorim o nouă călătorie, una unică, cu Dumnezeu. Să știți un lucru, dragii mei, suntem în seara aceasta aici și este o dovadă a milei lui Dumnezeu. Și eu vreau să vă spun că nu contează câți ani de căsnicie ai. În seara aceasta Dumnezeu poate să creioneze ceva nou în viața ta. Dumnezeu te poate chema în orice moment al vieții tale la ceva unic, extraordinar, pe care numai Dumnezeu poate să gândească. Slăviți să fie Dumnezeu, credeți lucrul ăsta. Eu am la mine în biserică o soră pe nume Luisa, are vreo 80 ceva de ani, când îmi strânge mâna, pe mine mă dor falangele. Atât de zdravă-ne iasă sora Luisa. Deci când mă urat neatea, e atât de veselă, e și la corul de jori și la corul de duminică. Ea cântă la două coruri, dar mie nu merge un cor. Ea cântă, e zdravă-ne, e puternică. Când vine în biserică, amin, aleluia, ai noștri 18 ani, amin, aleluia. Ea e puternică. De ce? Pentru că în casa lui Dumnezeu înverzești. În casa lui Dumnezeu devii puternic. Și mă uit la dânsa și spun: soră, ce dorință ai dumneata? Zice, frate, zice, eu nu cred că voi muri, zice, de grabă. Zice, eu mai stau să mai laud pe Domnul în cor. Zice, eu, zice, mai stau încă în casa lui Dumnezeu. Mă uit la dânsa, mi-e scumpă. Oricând, în orice moment al vieții tale, Dumnezeu poate să înceapă ceva fantastic. În seara aceasta suntem aici și spunem: Doamne, în familia noastră, acolo unde Tu ne-ai ajutat să fim, fă ceva, lucrează cum știi Tu. Amin? Nici 65 de ani nu-i prea târziu, nici 70 de ani nu-i prea târziu. Ca să lauzi pe Domnul, orice moment e bun. De ce n-ar fi acesta acum, aici? Aleluia! Zici și tu, lăudat să fie Iisus! Amin! Slavă Domnului! Iubiții Domnului, aș vrea să vă spun un lucru, că probabil în momentul când Avram a fost chemat în slujire, eu încerc de obicei când citesc Biblia să mă pun în pielea tuturor personajelor. Să mă gândesc ce a gândit Sara, să mă gândesc ce a gândit Avram, să mă gândesc ce au gândit vecinii, să mă gândesc ce au gândit rudele. Stau și încerc să gândesc cu mintea lor ca să-mi dau seama cum a fost cuvântul ăsta biblic. Îi zice Avram Sarei: Sara, ce am stat de vorbă cu Domnul. Și Domnul a zis că trebuie să părăsim casa, trebuie să părăsim rudenia, trebuie să părăsim totul și plecăm cu Domnul. Eu să fiu Sara, i-aș fi spus așa: unde plecăm, Avram? Zice, plecăm, nu știu. Avrame, unde plecăm? Nu știu. Păi nu ți-a zis Domnul unde plecăm? Nu. Mi-a zis că ies din țara asta și mă va duce el. El mă va călăuzi. Bun. Cât stăm, Avrame? Nu știu, zice. Deci s-ar putea să stăm mult. S-ar putea, nu știu cât stăm. Când ne întoarcem, Avrame? Nu știu, zice, nici la asta n-am răspuns. Domnul mi-a zis, nu mai ieși din țară. Nu mi-a zis că te întorci, nu mi-a zis când mă întorc, nu mi-a zis cât stau. Bun, Avrame, și cât timp am să împachetez? Domnul a zis că plecăm imediat. Da, adică, probabil că Sara a zis, dar n-avem timp să împachetăm, să luăm cu noi. Nu Sara, pentru că Domnul Dumnezeu a zis că unde mergem noi, nu-i nevoie de serviciu de cafea, că nu o să-l ai cu cine bea. Pentru că stăm în cort, acolo, mergem cu Domnul, în călătorie, deci nu prea o să avem prea mulți vecini. Adică, ia puțin, că noi mai mult călătorim. Și câți kilometri au mers oamenii aceștia? Până la primul popas care l-au făcut, despre care 1600 de kilometri, cu Camila, nu cu Mercedes, e diferență. 1600 de kilometri. Și femeia aceasta, dragile Domnului, iubitele Domnului, femeia aceasta a rămas cu Avram, a rămas alături de el și a zis, mă duc împreună cu tine. Voi vă puneți întrebarea aceasta? Na, vine soțul mâine neață. Ioana, mi-a vorbit Domnul, plecăm. Unde plecăm? Nu știu. Cât timp? Nu știu. Când ne întoarcem? Nu știu. Domnul mi-a vorbit. Trebuie să ai o mare credință să poți accepta așa ceva. Dar dumneavoastră v-a spus întrebarea de ce ea a acceptat că Avram este un om care a vorbit Dumnezeu. Eu să fiu în locul lui Avram, aș fi avut mari dubii. Cum poate să-mi vorbească mie Dumnezeu? Adică cum să fiu sigur că Dumnezeu îmi vorbește când Dumnezeu nu-mi dă niciun detaliu? Hai spune, frate, când te rogi, cum te rogi? Doamne, spune-mi unde mă duc, cât îți stau, cât e salariu, cât îmi dai, cum... Deci totul, vrem totul, dacă se poate un GPS, hartă detaliată, să fie și GPS-ul, Doamne, stânga, dreapta, deci totul să fie creionat. Dumnezeu nu i-a spus nimic din toate acestea. Dumnezeu i-a spus, ieși, mergi împreună cu mine și apoi vom vedea ce este de făcut. Iubiții Domnului, vreau să vă spun un lucru. Și ce făcea Avram?
Avram spune cuvântul lui Dumnezeu că deseori ieșea seara afară în câmp. Dumnezeu bătea la fereastră. Avrame, dormi? Dormeam. Hai afară, zice. Vreau să stau de vorbă cu tine. Ieșea Avram afară. Și Dumnezeu îi spune la Avram, Avrame, ce faci? Zice, bine. Ia uite-te ce spre cer. Se uita Avram spre cer. Vestelele le văd. Mai mult va fi, vor fi fii și fiicele ce vor naște de tine decât stelele ale de pe cer. Nici firele de nisip nu vor fi mai puține, vor fi mai puține decât îți dai o seminție a ta și o mulțesc. Să dea de vorbă Dumnezeu cu Avram și spune, Avrame, caut un om să stau de vorbă cu el. Caut un om să-i spun despre inima mea. Caut un om să-i împărtășesc planurile mele. Caut un om care să poată să îmi facă voia mea. Și, Doamne, de ce m-ai ales pe mine? Păi tu ești singurul care la ora aceasta ești dispus să mă ascult. Dar ceilalți ce fac, Doamne? Stau și se uită la televizor. Nu mai pot să le vorbesc după ce stau să uită la televizor, că ei când adorm, adorm cu Esmeralda în cap. Cu Adolfo, cu nu mai știu cine, tânăr și neniștit, episodul 5000. Și nu pot să le vorbesc lor, pentru că ei sunt foarte obosiți. Ei tocmai s-au certat zdravăn și fiecare s-a culcat unul sus și unul jos. Cum să intru într-o casă unde soțul, soția, nu s-au împăcat. N-am cum să le vorbesc, mai trebuie să se împace și apoi stau de vorbă cu ei. Deci Dumnezeu vorbea cu Avram în fiecare seară sau când îl scotea Dumnezeu și Avram a zis, măi, Sara, glasul Domnului pentru mine e clar, pentru că nu este, Domnul nu vorbește din an în Paști. Am un exercițiu al stării de vorbă cu Dumnezeu, glasul lui Dumnezeu îmi este cunoscut. Măi, soțule, ce soția, roagă-te să vedem ce ne spune Domnul, roagă-te ca să știi care este vocea lui Dumnezeu. Dar tu, care te rogi din an în Paști, care nu ceri prezența lui Dumnezeu, ți-e străin glasul lui Dumnezeu. Tu nu știi cum sună glasul lui Dumnezeu, tu nu știi ce înseamnă Duhul Sfânt în urechea ta, tu nu știi ce înseamnă susurul blând al Duhului Sfânt. Pentru tine Duhul Sfânt ce înseamnă? Nu știu. O sesiune în ianuarie de stăruință și după aceea am văd de viață. Trebuie să ai deprinderea de a sta de vorbă cu Dumnezeu. Surorilor, Dumnezeu nu vrea să se lase căutat și găsit numai în vremuri de restriște. Știți care este măsura credinței? Ce facem cu Dumnezeu în ziua sărbătorii? Păi, Doamne, în ziua sărbătorii te laud. Aleluia! În ziua sărbătorii mă îmbrac în hainele sărbătoare și spun, trăiască Dumnezeul meu! Asta spun în ziua sărbătorii. Deci contează foarte mult să aveți deprindere. Doamne, mi-e greu, nu știu ce să fac, copii, boală, necaz, am faliment în familie. Vorbește-mi, Doamne, dar cum să, dar Dumnezeu îți vorbește, dacă n-ai urechea antrenată. Că n-ai urechea antrenată, Dumnezeu îți vorbește, trec pe lângă tine cuvintele Lui. Sunt oameni cărora am spus de multe ori, dar Dumnezeu deja ți-a vorbit, prietene. Tu n-ai luat seama la lucrul acesta. De ce? Pentru că n-avem urechea antrenată. De ce să stai cu Dumnezeu de vorbă în fiecare zi, tu ca tată și ca soț? Pentru că în ziua necazului, urechea ta să prindă șoapta Lui. Contează să ai îndrumarea Domnului, contează să ai călăuzirea Lui Dumnezeu. A zis Avram, plecăm, soția a zis, plecăm, pentru că știu că Dumnezeu îți vorbește și tu l-auzi. Al minte nu mofturi, plecăm. Și cine ți-a vorbit? Firea. Mi-a zis Ionică. Că dincolo se plătește mai mult salariu. Mulți dintre oamenii pe care eu îi cunosc au călăuzit de mâna a doua. Le-a vorbit Ionică, le-a vorbit Vasile, un verișor. Hai mai bine acolo că e mai ieftin, e mai bine, e mai scump. Aia nu-i călăuzire, aia este un sfat omenesc. Poate să iasă, poate să nu iasă. Dar cine se încrede în Dumnezeu, cine are inima antrenată, niciodată nu va da greș. Pentru că Dumnezeu îl va duce în direcția Lui. Dumnezeu îl va duce acolo unde trebuie. Și asta contează, contează enorm. Tu ca soție, este extraordinar să poți să spui în felul următor. Eu mă încred în faptul că soțul meu are călăuzirea lui Dumnezeu. Și călăuzirea lui Dumnezeu nu se obține doar fiindcă ai tu un necaz. Călăuzirea lui Dumnezeu nu se obține fiindcă având un necaz Dumnezeu este obligat să vorbească. Călăuzirea lui Dumnezeu se obține pentru că ai căutat-o în zilele când ți-a fost bine. Pentru că n-ai vrut să te lipsești de Dumnezeu în zilele cu soare. Și atunci în zilele cu nori, El e cu tine. Mărire lui Dumnezeu. Contează lucrul ăsta. Contează lucrul ăsta. Păi Dumnezeu se uită pe pământ. Și Ionel și Vasile se roagă. Ionel are necaz, Vasile are și el necaz. Și amândoi se roagă, ajută-mă Doamne, ajută-mă Doamne. Dumnezeu se uită la Ionel și spune, cine ești tu măi străine? De 3 luni de zile nu ți-am auzit gura. De 3 luni de zile n-ai deschis Scriptura, nu te-ai rugat mie. Și acum când ești la necaz mă cauți. Dar se uită la Vasile și spune, măi Vasile, pe tine te cunosc. Zi de zi m-ai căutat. Și dimineața în răcora zilei mi-ai spus că tu ești un credincios și m-ai căutat. Și atunci eu îți cunosc glasul, zice Dumnezeu. Și pentru că îți cunosc glasul, vin la tine. Și pentru că îți cunosc glasul și vin la tine, îți dau și soluția.
Iată de ce trebuie să cunoaștem glasul lui Dumnezeu. Iată de ce de multe ori în confuzie sunt familiile noastre. Pentru că de cele mai multe ori căutăm sfaturi. Și eu știu o mulțime de oameni care aleargă. Aleargă la cei ce au daruri spirituale. Nu e rău să cauți un sfat. Ieri am fost împreună la băiețelul care este bolnav în spital. Și am dat și eu telefon în țară să aflu din partea lui Dumnezeu un cuvânt. Ne-am rugat și a fost important să afli un cuvânt. Dar cel mai important în viața de familie este ca tu însuți să ai urechi de auzit și ochi de văzut și sufletul tău să stea în legătură cu Dumnezeu. Mărire Domnului! Pentru că bărbatul este acela care trebuie să dea socoteală în casa lui de călăuzire. Când bărbatul pune genunchii jos, Satana nu mai are nicio putere. Deci este un veghetor acolo în casă. Eu sunt preotul casei mele. Aleluia! Și ce înseamnă asta? Când spun cuvântul ăsta că sunt preot în casă, mă ia cu rece, mă ia cu frică. Știți de ce? Pentru că preot în casă nu înseamnă șeful care îți spune ce cântare cântăm în seara asta. Șeful în casă, sau dacă vreți preotul, nu este acela care îți predică. Preotul în casă este acela care pune genunchii jos și care cunoaște planul celui rău și stă în spărtură la vreme de necaz. Și vine cu descoperiri din partea lui Dumnezeu și spune, ascultă, Domnul mi-a descoperit, noi trebuie să ne rugăm, noi trebuie să facem un zid împotriva celui rău. Asta înseamnă preot în casa ta. Înseamnă să aduci vești din partea lui Dumnezeu. Înseamnă să ai o viziune cerească pentru cei din casa ta. Înseamnă să-i legi de lucrurile importante ale lui Dumnezeu. Să le spui, vedeți că ceva firesc a pătruns în viețile voastre. Aici, în casa asta, nu mai este mireasmă de cer. A început în casa aceasta mai degrabă să fie o mireasmă de calculator sau încins cablurile. Mai scoateți-le din priză și conectați-vă la Iisus. Iubiții Domnului, aș vrea să vă spun un lucru extraordinar frumos și anume, întotdeauna în viața noastră când vorbim de familie există două realități. Exista o realitate văzută a familiei lui Avram. A ieșit din Ur, a plecat, a lăsat ce a avut de lăsat, dacă a avut casă a lăsat-o, dacă a avut prieteni a lăsat, rudenii cu siguranță a lăsat și a plecat. Întotdeauna în viață vor fi oameni care vor alege într-un fel și oameni care vor alege în alt fel. Și vreau să vă spun un lucru, dragii mei. Fiecare familie pe pământul acesta poartă o amprentă. Fiecare familie pe pământul acesta are un mod de a fi. Și lumea aceasta nu se împarte decât în două tipuri de familii. Familii care merg într-un fel și familii care merg într-alt fel. Vreau să vă spun un lucru. Avram era descendent din linia fiilor lui Dumnezeu. Cel mai important lucru când te căsătorești e să te întrebi cine te-a amprentat pe tine în viață. Că dacă te căsătorești pur și simplu ca un tânăr, dacă te căsătorești pur și simplu ca un cetățean român sau al Italiei, o să ai o viață pe care o să ai o viață. Dar în momentul în care vorbim despre familie, vorbim despre o amprentă. Și să știți un lucru, cea mai puternică amprentă a unei familii nu este nici culoarea ochilor, nu este nici ținuta din ziua anunții, nu este nici contul pe care l-ai în bancă, nu este nici cine-i tata sau mama. Cea mai puternică amprentă a căsătoriei este dacă aparții sau nu aparții lui Dumnezeu. În momentul în care Avram a plecat, a demonstrat că în viața lui amprenta cea mai vizibilă este amprenta lui Dumnezeu. El a zis, sunt născut pe linia aceasta a fiilor lui Dumnezeu și fiii lui Dumnezeu fac voia lui Dumnezeu. De aceea a putut să iasă din Ur. Este pur și simplu omenește vorbind imposibil, de neacceptat. Am stat de vorbă cu mulți oameni care mi-au spus, nu te înțeleg. M-am întâlnit cu colegi de facultate care mi-au spus, Florin, nu înțeleg, au spus ei. Tu ai fost premiant, ai fost șeful generației noastre, un avocat de perspectivă, un om care în rândul generației lui a fost foarte apreciat și a zis, ai lăsat avocatura, ai lăsat viața aceasta îmbelșugată, tu erai un om de carieră și te-ai dus să te faci predicator. Ce ești tu? Ești bogat? Ești într-un fel realizat? Și am spus, nu. N-am bogății, n-am bani deosebit. Și de ce ai lăsat lucrurile acestea? Pentru că în mine a fost o chemare, pentru că am simțit amprenta lui Dumnezeu, pentru că familia nu este dată de culoarea costumului, ci familia este dată dacă în ea este chipul lui Iisus. Orice familie trebuie să lase o amprentă, orice familie trebuie să nască o moștenire. Voi sunteți oameni care cântați și va trebui să aveți grijă copiii voștri să fie amprentați cu slujba aceasta. Leviții sunt leviți și oamenii lui Dumnezeu va trebui să spune ce amprentă spirituală las eu casei mele, ce amprentă spirituală duc eu mai departe. Va trebui să-ți pui această întrebare, se va mai vorbi de familia mea după ce se termină banii?
Se vom mai vorbi de familia mea după ce se termină lucrurile pământești, oare ce am eu din Dumnezeu? Ca oamenii după ce vei pleca de pământul ăsta să spună o familie cu minte, o familie vlavioasă, o familie sfântă, uite ce copii are, uite ce nepoți are, asta trebuie să fie preocuparea noastră. Binecuvântează, Doamne, moștenirea casei noastre. Binecuvântează, Doamne, amprenta casei noastre. Lasă chipul lui Iisus Hristos să fie în noi în toate. Mergeți pe linia cea sfântă. Pentru că dumneavoastră veți avea biruință. Au trecut ani, dragii mei. E adevărat că au trecut ani. Au fost rude contemporane cu Avram. Or fi avut case, or fi avut și ei familii. Au fost vecini de-ai lui. Spuneți-mi un singur lucru. Dați-mi un exemplu de vecini. Numele unui vecin de-al lui Avram. Spuneți-mi numele unui vecin de-al lui Avram. Praf și pulbere, habar n-avem. Spuneți-mi numele unei rude, de acolo din rudenele. Nu știm. Dar numele lui Avram a rămas? Spuneți, numele lui Avram a rămas? Au trecut mii de ani și Dumnezeu a zis ce am spus, am făcut, amprenta mea în tine a rămas și Avram este un om, un patriarh, Avram este omul din care s-a născut pe linia aceasta copiii lui Dumnezeu și Dumnezeu și în ziua de azi se laudă cu el. Și încă un lucru vă spun, pe pământ încă nu e cunoscut așa cum trebuie, dar când vei ajunge în cer, aleluia, puneți întrebarea, Doamne, n-am multe. N-am strâns multe, n-am patrimonii, dar am un lucru, sunt moștenitor de Dumnezeu, sunt copil de Dumnezeu și familia mea este a lui Iisus. Și atunci eu vreau să las o moștenire, eu mă investesc în ele, eu mă investesc în ele, le-am spus, eu nu o să trăiesc multă vreme, le-am spus fetelor mele. Voi va trebui să înțelegeți că eu vreau să mă investesc în ele și vreau să mă cheltui prin voi și aș vrea să las în fiecare dintre voi ceva prin care să fiu ținut minte după moartea mea. Să spună, omul acela cu 15 ani a spus vorba aceasta care mie mi-a fost de folos. Și atunci eu voi trăi prin voi și vom trăi unii prin alții. Pentru aceasta să avem amprenta lui Dumnezeu în noi. Să facem bine oamenilor și să căutăm să facem voia lui Dumnezeu. Că așa vom rămâne în amintirea oamenilor. Și asta va fi important. Amin? Așa să ne ajute Dumnezeu. Sunteți tare cuminți în seara asta și simpatici. Vreau să vă spun un lucru frumos, dragii mei. La un moment dat spune cuvântul lui Dumnezeu în Geneza 12 cu 11, tare îmi place lucrul ăsta, zice că atunci când era aproape să intre în Egipt, Avram a zis nevestei sale Sarai, iată știu că ești o femeie foarte frumoasă. Și îmi place complimentul ăsta pe care îl face Avram, zice că iată că știu că ești o femeie foarte frumoasă, nu frumoasă, foarte frumoasă. Ce a răspuns Sara? Nu vă interesează să știți ce a răspuns Sara? Sara a răspuns următoarele cuvinte. Nimic. A tăcut. Și este atât o lecție de importantă și de frumoasă. Pentru că vreau să vă spun un lucru, dragii mei. Întotdeauna o prințesă nu va simți nevoia să vorbească mult. Surorilor. Voi sunteți bogate și sunteți frumoase. Nu vorbiți mult. Nu căutați atât de mult aprobarea. Și nu căutați atât de mult să scoateți în evidență. Pentru că, până la urmă, e un pleonasm să spui că ești frumoasă dacă ești copil de Dumnezeu. Dar de ce nu-mi spune că sunt frumoasă? Pentru că ești. Și atunci, probabil că tăcere e cel mai bun lucru. Dumneavoastră știți că omul care e conștient de ceea ce este, nu simte nevoia să dovedească că este. Dar un om care nu e conștient de ceea ce este, tot timpul simte nevoia de aprobare altuia și se audă mereu, și se audă mereu. Eu știu că sunt frumos în Domnul, eu știu că voi sunteți frumoase în Domnul. Numai că frumusețea la care noi ne raportăm nu este 90-60-90. Că-s două sisteme numerice ale frumuseții. Puteți măsura cu 90, 60, 90 sau puteți măsura cu 3 cu 16. Eu prefer 3 cu 16. Priceputați? Vă dau explicații la sfârșit dacă n-ați priceput. Că-s două sisteme de frumuseți. 90, 60, 90 sau 3 cu 16. Prefer 3 cu 16. Știți de ce? 90, 60, 90 se ofilește și se schimbă. Devine 90... 90, 120, nu știu. Dar ălaltul rămâne 3 cu 16 valabil o viață întreagă. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Slăvit să fie Iisus Hristos Domnul. Iubiții Domnului, acum după ce am trecut de introducere, haideți să intrăm puțin deci știți ce îmi place mie la Dumnezeu? De ce îl iubesc eu pe Dumnezeu? Îl iubesc pe Dumnezeu pentru multe motive, dar unul dintre ele, săracul Marian, îl doare deja mâinile cât s-a umblat după mine. Dumnezeu să-l binecuvânteze. Iubiții Domnului, de ce îl iubesc eu pe Dumnezeu? Dumneavoastră și eu, când venim la biserică, să nu-mi spuneți mie, cu excepția zilor când vă grăbiți, ne punem niște haine frumoase.
Nu îmi spune că deschizi șifonerul și cade așa vii la biserică. Te uiți și spui, mă, asta nu se potrivește. Deci asta trebuie să fie diferit. Mai stăm în fața oglinzii și să nu spunem, fraților, nu spuneți mie că perii ăia voștri care îți ridicați, dinți de la vânt. Că nu, vă spun eu, sunt de la gel. Și atunci a zis, ăsta e puțin rebel și îl dau în partea asta. Deci stăm și noi, frații, în fața oglinzii, știți? Că stăm doar mai puțin, dar stăm și noi și ne... Asta, deci, cum, oarecum sunt. Bun, deci venim la biserică, în felul acesta. Ne îmbrăcăm cum e mai frumos. Când venim la biserică, începem. Umbliți în stânga, umbliți în dreapta. Și zâmbim și încercăm să nu lăsăm supărarea să se vadă în noi. Venim cu cea mai bună variantă de viață. Fericit, fericit. Îți merge bine, merge. Pacea Domnului, pacea Domnului. N-a venit unul să spună, mă, sunt praf și pulbere. Bine de greu, abia mă mai țin pe picioare. Atât de amărât. Eu n-am auzit oameni să... Dar ce faci? Bine. Ce faci? Bine. Bine, toți suntem nemaipomenit de bine. Hai să mergem acasă dacă ne-e atât de bine. Că atunci n-ar mai fi nevoie dacă ne-e atât de bine. Deci suntem atât de bine în toate. Deci, de ce spun asta? Fiecare vine și prezintă varianta aia, știți dumneavoastră, de varianta bună. Și Iacov când a venit la unchiul lui, îl întreabă unchiul lui, zice, ce faci mă Iacov? Toate bine, toate bune, zice. Mama bine, tata bine. Bine, bine. După ce a povestit Iacov cât de bine este acasă, a exclamat la ban. O, zice el, tu ești os din oasele mele și carne din carnea mea. Zice așa? Adică cu alte cuvinte, eu mă identific cu tine, atât de dragă mi-ești nepoate. Dar ce eu fi zis nepotul ăsta de la ban, a zis, tu ești ca mine. Păi numai CV-ul ăla, CV-ul ăla urit, că i-a spus numai ce a vrut el. Știe engleză, dar cum zice, dar ce știi în engleză? Ok. Da, știi la calculator, știu, zice, strună, ce știi, să joc soliter. Deci, varianta aia, știți dumneavoastră, în care ne prezentăm noi în lumina reflectoarelor. Că dacă vrem să ne prezentăm să fie bine, dar cum, dar suntem nemaipomeniți. Am citit și Shakespeare. Ce știi din Shakespeare? To be or not to be. Deci, și cu asta am terminat Shakespeare-ul nostru. Deci, ați înțeles ideea? Deci, dacă vrem, ne putem prezenta în felul acesta. Dar Dumnezeu vine și spune, eu sunt Dumnezeul adevărului și pentru că vă iubesc, zice Dumnezeu, eu totdeauna trag perdeaua la o parte și las să se vadă în viața oamenilor lui Dumnezeu care a fost adevărul. Pentru că cunoscând adevărul, veți fi liber. Adevărul vă face liber. Marile lecții în viață le învățăm unii de la alții din greșelile noastre, nu din biruințele noastre. Credeți lucrul ăsta? De cele mai multe ori ar trebui să vorbim despre lucrurile slabe ale vieții noastre. Aici am greșit. Uite, nu fă la fel. Nu ar trebui să ne lăudăm. Eu, ce mașină ai? Cu tare, eu cu tare. Tu ce culoare? Eu cu tare. Și atunci, la cine îmi folosește? Tu te amărăști, eu mă amărăsc. Intrăm într-o competiție absurdă. Eu nu înțeleg nimic, tu nu înțelegi nimic. Tu pleci supărat, eu plec supărat. De ce? Ne lăudăm până când nu mai putem. Și ce am câștigat? Nimic. Ne-am umflat. Baloane. Până la primul bold. La primul bold am neoțăpat și ne-a spart. Bun. Totul e bine? Domnul să vă binecuvânteze. Bun. Deci, Dumnezeu vine și spune, eu vreau să luau o parte perdeaua și vreau să vă spun adevărul, zice. Eu vă spun adevărul așa cum este ea. O femeie ascultă pe la ușă, pe bărbasul, bărbasul este atât de orb că nu mai vede să deosebească bine un fiu de alt fiu. La o vârstă înaintată i s-a făcut poftă de niște vânat, când ar trebui să aibă probabil alte pofte. Vine Dumnezeu și spune, eu vă spun adevărul, zice. Eu vă spun adevărul în fiecare moment. Am lăsat Scriptura să vă spun adevărul. Și Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că Scriptura nu s-a închis. Ar fi mult mai bine să exersăm adevărul unii față de alții. Pentru că atunci când exersezi adevărul în relația unii cu alții, prindem curaj. Dacă eu vin la voi și vă spun numai lucruri extraordinare despre mine, ce sfânt sunt eu, câte ore mă rog pe zi, cât citesc eu din Biblie, nu mai are niciunul dorința să vină să mărturisească că el e slab, că are nevoie de ajutor. Dacă vin și vă spun despre adevărata mea față, pentru că sunt un om care mă lupt în fiecare zi și spun n-am reușit și am multe lucruri pe care trebuie să le resignez, atunci vin și te apropii de mine și zic, frate, și eu am nevoie de putere, și eu sunt și simt ca tine. Nu veniți să prezentăm CV-ul aurit, că nu e așa viața. Dumnezeu ne face în cer până la urmă punctajul. Dar aici pe pământ să fim realiști și să fim oameni sinceri și smeriți. Dumnezeu vine și spune, vreau să vorbesc despre Avram și Sara, cum i-am cunoscut eu, zice Domnul. Și iată câteva lucruri și câteva sublinieri extraordinare. În primul rând, uitați-vă, Domnul zice, i s-a arătat la stejari pe când Avram ședea la ușa cortului în timpul zădufului zilei. Deci i s-a arătat, au venit îngerii. Și Avram, un lucru extraordinar, Avram se uită. Mai sunteți aici? Da? Sincer? Nu mințiți. Că dacă ați obosit, înțeleg și oboseala asta. Deci trupul este plin de râvnă, dar trupul e neputincios. Se uită Avram și vede cine? Îi vede pe îngeri.
Eu mi-am pus întrebarea, cum de-a reușit să-i vadă? Era și zăduful zilei. Zăduful zilei, știți dumneavoastră, când e temperatura aia, nu prea vezi bine că se degajă căldura așa și toată imaginea este. Dar Avram s-a uitat și a văzut îngerii și mi-a zis, Doamne, cum de-a văzut el îngerii? Și apoi mi-am dat seama, nu era aglomerat la el în curte. Da, este un bun lucru. Nu era aglomerat nici la el în casă. N-avea zeci de draperii, perdeluțe și perdelele și nu mai știu ce și nu avea mobilă să obtureze și să nu mai poate să treacă. La el era în casă liber, era așa, cum să vă spun eu, un stil foarte liber, curtea liberă și vedea de la distanță. Eu nu mai pot să văd îngeri, vreau să văd și eu, Doamne, vreau să-ți văd îngeri, da, ce Dumnezeu, da, nu mai pot, zice, nu pot, nu ce pot, ce Dumnezeu, nu pot să vezi îngeri, de ce? Nu mai vezi de mobilă, zice. Tu în fiecare an faci câte așa, încă una. Nu le mai vezi din cauza etajelor, nu le mai vezi din cauza tuturor lucrurilor din casă, preocupărilor tale. Ce ai făcut din casă? Un depozit. Dacă e depozit, cum să-l mai vezi pe Dumnezeu? Ați înțeles ideea? Aglomerările din viața noastră, aglomerările noastre de ordin fizic, aglomerările noastre de ordin patrimonial, ne ascund pe Dumnezeu. Dumnezeu se arată în spații largi. Isaac zice la un moment dat că a săpat o fântână, au venit și au luat-o. A mai săpat o fântână, au venit și a luat-o. Și a treia oară ce Isaac, a ta mă duc, zice el, până când nu mai dai ăștia de mine. Și zice că s-a dus la Rehobot și a ieșit la loc larg. Și atunci a săpat o fântână și nu a mai venit după el. A zis, atâta kilometri bun între mine și ei, până când ăștia obosesc și nu mai vin după mine. Și Dumnezeu i s-a arătat în seara aceea acolo. De ce? Lui Dumnezeu îi plac spațiile largi, aglomeraților. Atât de aglomerați suntem. Dimineața, prânz, seara, tot timpul facem ceva. Nu că ar fi ceva extraordinar de important să înțelegem lucrul ăsta, dar de aglomerat suntem, tot ziua stăm și ne gândim și facem planuri, să mai fac asta, și viața noastră se complică. Oameni buni, vreți să vedeți îngerii lui Dumnezeu? Vreți să coboare Duhul Sfânt în casa voastră? Aerisiți-vă, oameni buni, viața. Eliminați lucrurile inutile și lăsați spații largi. Lăsați ca viața voastră să fie simplificată. Dumnezeu nostru iubește simplitatea. Dumnezeu nostru iubește spațiile aerisite. Și avem nevoie, dragii mei, în ultima perioadă de timp, ca noi să vedem cum facem cu timpul ăsta și cu ceasul acesta. Să mulțime de lucruri care trebuie să le elimin din viața ta, prietene, din casa ta, din obiceiurile tale. Facem foarte multe lucruri fără sens în viața noastră. Avram a văzut îngerii. Păi de ce i-a văzut? Era liber între el și îngeri. Niciun spațiu aglomerat. Eu nu mai văd. De ce? Păi da, în stânga am un microbuz, în dreapta am o mașină, nu mai văd nimic. Ați înțeles ideea? Dumnezeu să ne ajute. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Eu nu vă spun povești în seara aceasta. Dar dacă vreți să-L vedeți pe Dumnezeu, simplificați-vă viețile. Eu am rămas cu câteva lucruri importante în viață și îmi dau seama că de ele trebuie să mă țin. Am câteva lucruri de bază în viață și cât m-am ținut de ele și m-am rămas constant pe ele, niciodată Dumnezeu n-a făcut să nu vină. Mereu Dumnezeu a coborât și mereu Dumnezeu a vorbit. Dar trebuie să-ți elimini lucrurile complicate din viață. Câți prieteni ai pe Facebook? 5.000, 7.000, 20.000. Și la ce-ți folosesc? La nimic. Dar ce faci? Cetuiesc toată ziua. Ăla spune nu știu ce. Deci un lucru foarte interesant. Nu știu ce floare s-a descoperit în Africa. Și o floare nu știu cum. Dă, și trebuie să-ți dai știu cu părerea. Și te apuci și scrii. Tu n-ai nicio treabă cu floarea aceea. Tu n-ai nicio treabă cu realitatea. Tu te apuci să scrii. De ce? Nu știu. Ne-am aglomerat viața într-un mod fantastic. SMS-uri pe telefoane. Primesc SMS-uri nesolicitate. Pe cerul vieții tale va fi senin. Nu bate niciun vânt. Băi, prostii, domnule. O mulțime de lucruri fără sens. Mănâncă 10 secunde din viață. Dacă l-aș prinde pe ăla care îmi dă SMS-ul, pentru că eu mă sperii dacă îmi dă un SMS, poate nevasta, poate ceva. Nu, o mulțime de prostii. Lucruri fără sens. Stau oamenii și scriu. Dimineața până seara. Numai anul acesta, nesolicitat, am primit 18.000 și vreo 200 de e-mail-uri. N-am solicitat nimic. Grupul X, grupul Y, să sărim să salvăm balena Willy, Ce treabă mea cu așa ceva? Simplificați-le viețile, nu lăsați ca oamenii să vă complice. Păstrați în inima voastră lucrurile simple și aerisiți-vă viața. Nu mai aveți mult de trăit, v-ați aglomerat complet. Suntem complicați în gândurile noastre. Dumnezeu spune, vreți să vedeți îngerii? Atunci aerisiți-vă casa. Viața, obiceiurile, prieteniile. Amin. Mai renunțați la ceva ce nu trebuie. Fă un inventar, 31 decembrie. Bifați, cancel, anulat. Afară! Nici tu. Tu rămâi. Asta trebuie să faceți voi. Amin? Slavă lui Dumnezeu. Cât timp a trecut? Dar scrie pe cameră, cât? Nu spui. Face un lucru extraordinar, zice Avram, a ridicat tot ochii, s-a uitat, a văzut cei trei bărbați,
Nu era aglomerat, apoi a venit la ei și a zis în felul următor: îngăduie să aduc puțină apă, puțină apă, și mă duc să iau o bucată de pâine. Deci un lucru extraordinar care îmi place și îl iubesc. Zice: rămâneți la mine că mă duc să aduc puțină apă. Și mă duc să aduc o bucată de pâine. O bucată, oameni buni, nu o pâine, o bucată. Bucată și puțină apă. Și s-a dus să alerge după vițel. Unde e vițelul? Unde e untul? Unde sunt astea? Deci, un om care a promis puțin și a făcut mult. Pentru că asta este marea problemă a oamenilor și a familiilor noastre. Noi va trebui să înțelegem în viață că nu trebuie să promitem marea cu sarea. Nu vă faceți planuri XXL că voi cădeți de la înălțimea acestor planuri și s-ar putea să aveți fisuri letale. Deci Dumnezeu să ne binecuvânteze, să promitem puțin. Vine Mario și spune: gata, zice, noi trebuie să facem următorul proiect. Câți dintre voi vor da? Mâinile pe sus, eu. Și când e să strângă, eu, sunt pe nicăieri. Ați înțeles ideea? Voi va trebui să slujiți lui Dumnezeu și să... Domnul să vă binecuvânteze. Să slujiți lui Dumnezeu fără să faceți promisiuni mari. Doamne, m-am înscris de acord, vin și lunea, vin și joia. Nu zi, nu te grăbi. Zi așa: Dumnezeu să mă ajute. Promit puțin și fac mai mult. Adu o surpriză. Bărbatule, mă auzi, soțule, ai promis o grămadă. Că repar flotorul la baie, că repar geamul, că o să bați și tu covoarele. A trecut Paștele, tot noi bătut covoarele, că o să repare acoperișul, că o să faci. Nu faceți promisiuni mari pe care sunt acoperit. Știți de ce? Pentru că în ziua aceea pierdem încrederea unii în alții. Mai bine facem promisiuni mici și avem fapte mari, decât să avem promisiuni mari și fapte mici sau mai rău, zero. Ce, stați aici că mă duc să vă aduc puțină apă, o bucată de pâine. Și a alergat vițelul cel bun, zice. Ce, nu, eu n-alerg vițelul cel, alerg un vițel bun, zice, vițelul bun. Și a alergat după vițel. Și Biblia spune că a venit și i-a servit, nu? Și a fost într-un mod impecabil. Deci a dat mult. Oameni buni, vă rog în numele Domnului Iisus, și când voi vă rugați, tinerilor, vă rugați să vă căsătoriți. Foarte bine, amin. Nu cereți pe făt frumos. Doamne, te rog, dă-mi unul după voia ta. Dă-mi unul cu care să fiu fericită. Că așa avem niște vise. Știți cum sunt visele noastre? Ferească Dumnezeu ce pretenții. Stau de vorbă cu băieții și întreb: mă, cam ce fată vrei să fie? Deci când îmi povestesc cum e să fie fata aceea, am zis: mă, dar tu nu te uiți la tine. Tu n-ai oglindă să te vezi. Așa ceva mă înspăimântați, oameni buni. De parcă tu i-ai fi făt frumos. Deci așa niște pretenții absurde. Zic: mă, tu nu te uiți că nu le ești două vorbe, mă, că ai trecut liceu cu sărul mâna. Tu nu vezi că ești cum ești. Dar ce sunt ambițiile astea, pretențiile astea exagerate? Dar oare nu mai avem măsură în a ne aprecia? Și Dumnezeu să ne ajute, pentru că asta contează foarte mult. O bună apreciere de sine și o cumpănită părere despre tine înseamnă în viață succes. Pentru că în momentul când avem așteptări mai mici, viața noastră ne poate surprinde. Dacă ne avem așteptări colosale, de cele mai multe ori suntem dezamăgiți. Înțelegeți lucrul ăsta? Dumnezeu să ne ajute. Promisiuni mici și fapte mari. Amin. Mergem mai departe? N-ați obosit? Sau dacă ați obosit, mai vreți să mai, da? Sunteți cinstiți? Bun. Eu vă întreb, că e democrație. Un lucru important, dragii mei, pe care aș vrea să vi-l spun în această seară. Zice Biblia: Sara stătea în spate, zicea în versetul 10. Sara stătea în spate și Avram stătea în față. Toți bărbații acum, amin! Gata, ea în spate, noi în față, gata. Biblia zice, gata, ai înțeles, nevastă? Eu aveam niște frați, eu sunt și păstorul bisericii din Toflea, nu știu dacă știți. Ba, nu are importanță. Așa, și m-au chemat frații din Toflea, că ei sunt frați romi, m-au chemat să fac o conferință de familie. Au mai ei sunt mulți, vreo 3.000 de oameni. Și am avut o conferință. Și la conferința aceea le-am spus lucruri foarte mărețe din Biblie, de o profunzime fantastică. Le-am spus: primul lucru pe care va trebui să-l învățați este următorul. Să nu mai meargă, mă, nevasta în spatele vostru la 5 metri și voi înainte. Voi vașnici ca brazii și ele în spate. Că așa e la ei obiceiul. Frate, cum adică ce? Dar așa e obiceiul la noi. Așa e obiceiul la noi, zice. I-am spus: e un obicei la voi, dar obiceiul lui Dumnezeu este ca noi să mergem unul lângă altul. Așa te duci la biserică, unul lângă altul. Și dacă se poate, soră, să fiți și la braț. Amin! Nu-i niciun necaz. Nu-i niciun necaz. Cineva a venit toată la biserică și a zis: frate, zice, sunt impresionat. Nu, frate, domnul pastor, că era un nepocăit. Și sunt impresionat la culme, domne, zice. Extraordinar ce am văzut eu astăzi la biserică. La care eu, într-un mod naiv, am crezut. Zic, gata, zic, predica l-a convins. Ce? Nici n-a ținut minte nimic ce am spus eu. Zic, dar poate că corul. Nu, zice el, nici corul, ce, domne, sunt impresionat. Dar zic, predica, nu predica, corul, nu corul, domne.
Grupul de cântăre. Nu, domne, zice, am văzut vreo 7-8 familii, domne, care au venit mână de mână, domne, copiii lângă ei. I-am văzut acolo stând împreună, extraordinar, zice, domne, extraordinar, așa ceva eu n-am mai văzut, domne. Soț, soție, bucuroși, copii lângă ei, așa ceva eu n-am văzut. Mărire lui Dumnezeu. Veniți și îndrăzniți să vă arătați fericirea și fiți bucuroși cu ceea ce Dumnezeu v-a dat. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Dar cum e cu statul în față și eu în față? Dar îmi place, așa-l iubesc pe Avram. Mi-a dat apă la moară în seara asta. Deci toți bărbații să stea în față, cum a stat Avram. Ce face Avram? Hai să citim. Hai să citim ce face Avram. Deci Avram s-a dus repede în cort, la Sara a zis, ia repede 3 măsuri de făină albă, frământată, făturte. Avram a alergat la vite, a alergat la vite, a luat un vițier tânăr și bun, l-a dat unei struși să-l gătească în grabă. Apoi a luat unt și lapte, știe drumul spre frigider, împreună cu vițelul pe care îl gătise, l-a pus înaintea lor. El însuși a stat lângă ei sub copac și le-a slujit până au mâncat. Ia cu tava, ia și asta, pune și tu, nu, boierul. Hai, vino, nevastă, pune. Pune-te masă, strânge-te masă. Ci că a stat în față, dar a stat cu tava în mână. Așa bărbat îmi place și mie, corect ce spun eu. Oameni buni, e Biblia? Puteți să vă supărați pe mine cât vreți, dar eu vă spun adevărul. Ce a făcut Avram? Dar cine e șeful în casa asta, mă, nevastă? Eu sunt preot, mă, și cu pumnul în masă, să se știe, cu tremur local. Deci, dar el a zis, nu, zice, eu slujesc. Păi, mă, fraților, a slujit, a dus tava și a zis, puțin unt, puțin lapte, vă mai trebuie, mai tai o bucățică de vițel, niște apă de spălat pe mâini, mai vreți niște apă? Ce a făcut el? Nevasta era în spate, dar el era în față. Și ce făcea? Slujea. Da, nu spunea, nevastă, mai adus și cafeaua. Corect ce vă spun eu? Păi, mă, oameni buni, dar principiul e principiul și trebuie să-l înțelegem de aici. Deci Dumnezeu să ne binecuvânteze să înțelegem că dacă stăm în față, stăm să slujim, nu să fim șefi. Amin. Dumnezeu să ne ajute. Dar bărbații să zică amin. Amin. Ei trebuie să zică amin în seara asta. Râdeți, dar nu-i râsul vostru. M-am văzut eu. Așa faceți acasă. Mă, nevastă, eu sunt față. Dar ești în față. Și ce faci? Mă las mai pe spate, pe scaun. Mă doare burta de cât am mâncat. Nu așa, să slujiți, așa spune Biblia. Să slujiți, amin, Dumnezeu să ne ajute. Primiți cuvântul ăsta, deci ori spre educație și schimbare, ori spre o sândă. Voi alegeți, noi alegem de fapt și eu sunt în situația voastră, am uitat. E un lucru interesant, dragii mei, și anume faptul că aici iubesc foarte mult, încă o dată, cuvântul lui Dumnezeu. Sunt drăgostit de modul în care Dumnezeu dezvăluie planul lui. Dumneavoastră știți cui a promis Dumnezeu că va avea un fiu? Lui Avram. I-a zis, Avrame, zice, tu vei avea un fiu. Dar când Dumnezeu a vorbit cu Avram, Sara nu era acolo. Ia să știți lucrul ăsta că Sara nu era acolo. Sara a făcut o mare greșeală în viața ei. Sara a zis, eu nu mai văd, zice, nicio șansă în viața noastră. Și a zis, mă, bărbate, tu trebuie să intri la Agar, slușnica din Egipt. Și în momentul acela a avut un copil pe Ismael și copilul acela a fost o mare problemă. Și de fapt copilul acela este o mare problemă și astăzi, că națiunile s-au împărțit și Ismael este temeitorul statului musulman și de atunci și până astăzi sunt probleme, că el este exact cum spune Biblia, ca un catâr, ca un catâr în pustie, care face foarte, foarte multe lucruri care nu ne plac. Acum, ce vreau să vă spun dumneavoastră este următorul lucru. Sara nu primise promisiunea direct de la Dumnezeu. Sara numai l-a auzit pe Avram, dar știți dumneavoastră că uneori în viață e foarte important ca Dumnezeu care vorbește soțului să fie Dumnezeu care să vorbească și soției. Și e foarte important voi ca bărbați, și să vă spun un lucru concret, bărbaților, să vă spun un lucru concret. Eu am fost chemat de Domnul în lucrarea pastorală, într-un context care nu vă interesează pe voi prea mult. În orice caz, m-am dus înaintea lui Dumnezeu și am zis, Doamne, e o problemă serioasă, nu mă văd pastor. Mă văd în echipa pastorală. M-am simțit tot timpul unul care să poată să ajute într-o echipă pastorală. Aceasta a fost credința mea. Nu mă văd păstor a unei biserici atât de mari, cu atât de multe, dacă vreți, renume, pentru că acolo a slujit fratele Bradin, acolo a slujit fratele Pavel Bochean, acolo a slujit fratele Bulgar Emil, 3 președinți de cult. Deci biserica era la un nivel foarte sus. Și am zis, Doamne, nu mă văd în stare, mi-e foarte greu. Am zis, mă văd un om de echipă mai degrabă. Și m-am dus acasă și am zis, Mina, te rog frumos, roagă-te și te rog frumos, stai înainte de Dumnezeu și am zis, vreau să văd ce răspuns îmi dă ea. Dacă ea îmi dă un răspuns pozitiv, înseamnă că cumva Dumnezeu e cu mine. Și soția a zis, am să stau de vorbă cu Domnul. Vreau să spun că o săptămână întreagă a postit și s-a rugat. Și într-o zi a venit soția mea la mine.
Și am zis, Doamne, dacă Tu mi-ai vorbit mie și eu sunt pe deplin încredințat că despre pastor, Tu va trebui să-i vorbești și ei. Pentru că dacă Tu nu-i vorbești ei, eu n-am să-i spun ei, așa am decis eu. Dacă Tu nu-i vorbești ei, eu nu mă duc pastor. Tu trebuie să-i vorbești ei și îmi vorbești și mie. Și a venit soția într-o zi, plângea, era cu ochii roșii. Și asta așa a zis, Tu ai fost iubirea vieții mele și ești iubirea vieții mele. Dar am stat de vorbă cu Dumnezeu și Dumnezeu mi-a spus că ești și iubirea Lui. Și a zis Dumnezeu că El te vrea în lucrare. Și zice, uite, am venit să spun că te dau lui Dumnezeu. Nu știu ce o să ne mai rămână din viața asta pe care o avem, dar am înțeles că nu poți să te țin. Și am să te dau lui Dumnezeu. Astea sunt cuvintele pe care mi le-a spus. Te dau lui Dumnezeu. Și am simțit în momentul acela că din cap până picioare mă străbate așa un fior de la Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu nu vorbește doar bărbatului și bărbatul în casă dă cu ciocanelul. Dumnezeu vorbește și bărbatul, Dumnezeu vorbește și soției. Și rugați-vă ca Dumnezeu să construiască poduri. Pentru că nu-i pod ăla în care numai unul singur este acela care știe răspunsul de la Domnul. Un pod se construiește pe două piloane, are două capete. Aici soția, aici soțul. Și pe podul acela trece Iisus. Mărire lui Dumnezeu. Asta va trebui să înțelegem în viață. Să nu vă fie teamă. Să nu faceți pasul respectiv până când nu sunteți siguri că Dumnezeu a vorbit și ei. Amin? Dumnezeu să ne ajute. Acum Sara a primit făgăduința. Dumnezeu a venit și a zis, am venit la Sara să-i spun eu, zice. Până acum i-a zis soțul ei Avram, voi avea un copil. Sara a făcut deja o greșeală. Prin Agar s-a născut Ismael, spuneam, și n-a fost voia lui Dumnezeu și ea a fost extraordinar de lovită. Veți vedea că Sara a trebuit să îndure un dispreț fantastic de la Ismael, un dispreț fantastic de la Agar, pentru că greșelile acestea decizionale se plătesc prin însăși faptul greșelii. În greșeala aceea vei fi judecat de Domnul. Domnul nu-ți cere socoteală pentru alte lucruri. Dumnezeu te judecă chiar în greșeala pe care o faci. Și la un moment dat spune cuvântul lui Dumnezeu că a venit Domnul și a zis, trebuie să spun această făgăduință. Și Sara stătea și auzea această făgăduință. Și atunci a auzit cu urechile ei ceea ce Dumnezeu i-a spus și lui Avram. Și mulțumesc Domnului care vorbește și într-o direcție și vorbește și în cealaltă direcție. Lăudați să fie El. Amin! Amin. Iubiții Domnului, aș vrea să vă spun încă un lucru care este important. Să-mi permiteți. Eu chiar nu știu cum stau cu timpul, vă rog să mă iertați, așa de pierdut în spațiu, mă simt pierdut în televizor. Bun, Sara stătea în cort și spune că cam trăgea cu urechea. Deci, nu-i frumos. Stătea în spate și trăgea cu urechea. Eu am auzit bărbați foarte supărați, frate, ce, dar cum adică își permite să se uite în telefonul meu mobil? Frate, cum își permite, frate, să mă verifice în buzunare? Oameni porniți, au venit la mine să le fac dreptate. Și le-am spus, mamă, râtule. Dar de ce ești tu supărat, mă? Dar ce ai tu pe telefonul la mobil? De ți-e frică? Adică, nu-l văd pe Avram supărat să zică, mă, Sara, de ce tragi cu urechea? De ce? Păi Avram discuta cu Domnul. Zice, dar nimic din ce vorbesc eu nu este ceva care să nu poți să auzi și tu. Poți să tragi cu urechea la tot ce este în viața mea. Poți să te uiți pe mobil, că n-am nici o agendă secretă. Poți să mă cutrebuiești pe buzunare, că ce bani îți spun că am, aia îți spun că am și nu păstrez nimic. Și ce, nu mi-e frică să mă cutrebuiești, nu mi-e frică să te uiți în agendă. Ce ești tu așa pornit, mă, soțule, că te cutrebuie soția? Dar dacă tu ești cinstit și stai de vorbă cu Domnul, ai o problemă? Eu n-am nicio problemă. Să se uite în toată agenda. Poate că își dă ea seama de unele nume pe care eu nu mai știu când le-am scris și cu ce se ocupă persoana respectivă. Dar ați înțeles ideea? Avram nu s-a simțit supărat. Vai, dar cum n-ai încredere în mine? Vai, și lecții și morală. De ce te uiți în telefonul mobil? Dar de ce te uiți în agenda mea? Dar de ce te uiți în Biblia mea? Dar de ce ai băgat mâna în buzunarul meu? Care e al tău, mă? N-ai zis că tot ce ai e al vostru? Păi amin. Și atunci când toată viața ta este dăruită lui Dumnezeu, bun, nu e un obicei grozav, nu sunt foarte mulțumit că a tras cu urechea, poate că nu e colosal sau nu este deosebit, dar dacă tu ești cinstit, e vreo problemă? E vreo problemă? Nu e nicio problemă. Eu le-am spus tuturor soților care sunt supărați pe soție, am zis, problema e la tine, prietene. Deja eu sunt speriat la gândul că tu ești speriat de faptul că se uită soția pe mobil. Dar ce, tu nu poți să răspunzi la toate telefoanele? Un pocăit apasă pe buton fără să se uite pe ecran. E corect ce spun eu? Dar te uiți pe ecran, de ce? Reject. Dar nu e ăla, mă, de ce? Nu poți să-i răspunde creditorul. Ăla nu trebuie să răspund că ăla nu știe socoteală îmi cere. Dar nu așa, oameni buni. Suntem cinstiți, gata. La orice telefon răspundem. Uite, vrei să te uiți în Biblie? Uite, vrei să te uiți în buzunar? Uite-te. Atam, ăsta sunt, nimic mai mult. Uitați-vă în ce vreți voi. Veți găsi ceea ce trebuie. Nu așa, mie nu. Deci, la ce oră vii, frate, acasă la mine în vizită? De ce? Păi să ascund berea. Păi atunci nu-i viața asta, măi. Asta e minciună, nu? Ce să mai ascunzi? Berea, să mai ascunzi PlayStation-ul, să mai ascunzi televizorul, ca să ce? Să intri în iad cu succes. De mincinos și ipocricești. Nu așa. Dumnezeu să ne binecuvânteze să fim cinstiți.
Dumnezeu să ne binecuvânteze să nu avem nimic de ascuns. Foarte bine, a tras cu urechea, nu-i grozav. Tot dacă a tras cu urechea, nu mă deranjează. Că ce aude ea, poate să audă liniștit. Slăvit să fie Dumnezeu. Asta contează. E important? Bărbaților, amin? Surorilor, amin? Așa, bravo. I-am zis lui Marius în prima seară că o să fiu scurt. Și Marius îmi spune, zice, frate Florin, zice, dar oamenii vor înțelege că eu te-am limitat pe tine. Când eu, de fapt, zice, și adevărul este că n-ați văzut două cântări și m-a pus la predică. Că desperia ce este. Eu am spus, eu vin din Moldova, măi, la noi ciorba e lungă. Zice, nu e așa, deci una, cum se spune, un antreu. Deci la noi se mănâncă, adică omul stă și se mănâncă până la capăt. Acum, nu știu dacă zic eu bine cu ce zic, dar el nu are vreo problemă cu faptul că eu termin mai devreme sau mai târziu. Ca să știți că am zis că îl reabilitez în fața voastră, că nu cumva să fi înțeles greșit. Mai am câteva lucruri pe care aș vrea să vi le spun. La un moment dat, iubiții Domnului, și ăsta este un lucru foarte important, vă rog din toată inima să-l primiți în inima voastră. Poate că nu o să mai spun multe lucruri, dar o să vi le spun cu siguranță. Mergem pe firul acestei povestiri biblice extraordinare. La un moment dat Dumnezeu îi spune Sarei, vei avea la anul pe vremea aceasta un fiu. Și Sara, când aude aceste cuvinte, începe să se uite. Și ce vede? Bătrânețea, ceasul biologic. Vede neputința, vede lucrurile slabe. Dumnezeu zice, iată, eu voi fi cu tine în fiecare zi. Tu deschizi ușa la frigider. Gol, gol, gol. Dumnezeu spune, eu nu te voi părăsi, niciodată nu te voi lăsa, cu niciun chip, zice. Și te uiți pe factură. Și factura spune, ești pe minus, bani n-ai, zero. Ești gata. Vreau să vă spun un lucru, dragii mei, în momentul în care, și vă rog frumos să urmăriți finețea, frumusețea unui Dumnezeu extraordinar, în momentul în care Sara se uită la ea și zice, eu sunt bătrână, soțul meu este bătrân, eu să mai am la vârsta asta pofte, atât ce gândește ea, cum gândește ea lucrurile, atât de pământește, iar de aproape de sufletul meu, așa văd și eu lucrurile de multe ori, mă uit numai la teluric, mă uit numai la pământesc, mă uit numai la țărâna asta cu tot ce este pe ea, la care Domnul Dumnezeu zice în felul următor, zice, Sara, zice, dar pentru Dumnezeu este un lucru prea greu, ce face Domnul Dumnezeu? Și uitați frumusețea textului biblic, iată cum spune Domnul Dumnezeu, zice în felul următor, zice, Sara a râs și a zis, acum când am îmbătrânit, Domnul a zis lui Avram, pentru ce a râs Sara cu adevărat să mai poate? Este oare ceva prea greu pentru cine? Pentru? Extraordinar. Ce Dumnezeu spune, dar mută-ți privirea de la tine, zice. Dar mută-ți privirea de la ce poți tu, că nu poți. Dar mută-ți privirea de la realitatea asta ridată spre cerul senin al lui Dumnezeu. Mută-ți privirea de lucrurile slabe spre mine. Și Dumnezeu, într-un mod discret, schimbă sarcina poverii. Și dar povara aceasta nu atârnă pe umerii tăi. Că nu depinde de ceasul tău biologic. Dumnezeu mută povara și spune, este prea greu pentru Domn. O iau eu, zice el. O port eu, zice Dumnezeu. Deci povara nu o duci tu, povara o duc eu, zice Domnul. Deci el mută de pe umerii tăi, pe umerii lui. Și atunci Dumnezeu spune, este un lucru prea greu pentru Domnul. Eu nu-ți cer ție să faci lucrul ăsta. Eu, zice el, eu mă angajez să fac lucrul ăsta. Și într-un mod extraordinar. Și ce ne spune Domnul Dumnezeu? Domnul Dumnezeu ne spune în felul următor, vă rog în numele Domnului Iisus Hristos, dă-i povara ta lui Iisus. Sunt un om care am trecut prin multe greutăți. Vă rog să înțelegeți ce vă spun. Am pierdut o casă, eu avocat, am pierdut o casă, m-am judecat ani de zile. Am pus în țărână un copil. Părinți care 4 ani de zile niciun telefon nu mi-au dat. În fiecare an am câte un val. Anul ăsta am avut operația fetiții mele pe coloană. În fiecare an am câte o greutate. În alta m-am luptat pentru centrul acesta care ne-au fost doar. Nu e an fără necazuri. Dar vreau să vă spun un singur lucru. Poverile acestea nu sunt ale mele. Poverile acestea sunt ale lui. Le va purta Iisus Hristos și asta învăț în familie și le spun mereu. Nu-i problema mea, este povara lui. Dumnezeu ia povara întregii lumi și ia și povara mea. Nu vă uitați la lucrurile care vă izbesc privirea, pentru că întâi vine ceea ce este firesc, realitatea ceea ce ești, realitatea ceea ce nu ești, realitatea ceea ce ai și realitatea ceea ce nu ai. N-ai serviciu, n-ai salariu, cum reușești? Dar Dumnezeu spune, mută-ți privirea de la realitatea aceasta pe care o vezi, la Dumnezeul care rămâne neschimbat. Asta este secretul familiei. Mută, zice, povara este pentru mine, este ceva prea greu pentru tine, zice Domnul. Nu pentru tine, pentru că nu trebuie să faci tu, trebuie să fac eu. Aleluia! Ajută-ne, Doamne! Ăsta e secretul ieșirii din criză. Ăsta e secretul ieșirii din criză. Dar vreau să vă spun un lucru, dragii mei, și vă spun cu toată sinceritatea. Eu am învățat de-a lungul timpului că rugăciunea Tatăl nostru spune, dă-ne pâinea noastră cea de toate zilele. N-am citit cozonac, nici icre, nici alte lucruri care, nu știu, sunt poftele noastre. N-am citit acolo că Dumnezeu lucrează potrivit cu visurile mele de înălțare. Dumnezeu a zis, eu sunt un Dumnezeu al simplității. Îți dau pâine, îți dau apă, îți dau haine, îți dau adăpost.
Îți dau odihnă și îți dau mântuire și îți dau fericire, zice Dumnezeu. Dar pentru aceasta, zice Dumnezeu, tu trebuie să înțelegi un lucru. Ambițiile tale care te poartă în stratosferă, problema ta nu e problema mea. Reduceți-vă pretențiile și trăiți cu Dumnezeu în modul în care Dumnezeu a spus. Pentru că asta este secretul cu Dumnezeu. Doamne, porți tu povara, dați-o Dumnezeu, dar numai povările pe care mă angajez să le port eu, nu cele pe care ți le iei tu suplimentar. Că nu eu te-am pus să te bagi în jugul creditului, că era bună mașina pe care o aveai, dar Ionică are o mașină mai tare și te-ai gândit tu să-i dai peste nas, să-ți iei o mașină și mai tare. Foarte bine, Dumnezeu, du creditul până la capăt. Așa trebuie, dacă faci lucrurile de moft, dacă faci lucrurile de ambiție, dacă faci lucrurile pentru că dorești să arăți tu că ești tare și mare, ei lasă, nu-i nicio problemă, ci Dumnezeu, du-le, du-le, prietene, până nu să mai poți de ele. Dar Dumnezeul nostru ne spune că în fiecare zi Dumnezeu mă poartă în brațele sale, dacă nu mă las din brațele și mă fac greu, nu mă îngreunesc de patimi ciudate. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu bun, sfânt și drept și îmi va da, dar eu trebuie să mă păstrez în limitele binecuvântării Lui. Amin. Slăviți să fie Domnul. Iubiții Domnului, un lucru pe care vreau să vi-l mai spun în această seară, atât de mult îmi place, atât de mult îl iubesc, un incident familial, îi zice Dumnezeului, dar Dumnezeu îl întreabă pe Avram, îl iubesc pe Dumnezeul acesta, zice Dumnezeul lui Avram, de ce are Sara? De ce are Sara? Și Avram nu zice nimic, nu zice, păi Doamne, așa e ea. Așa e ea, Doamne, râde când nu trebuie. Deci așa e femeia asta, Doamne. Deci atât tare mă... De, ai văzut și tu ce mă... Ai văzut și tu, Doamne, ce-mi face? Cât mă deranjează, zice, niciodată nu tace, Doamne. Totdeauna vorbește numai ea. Nu spune nimic, Avram, de o discreție extraordinară. Un adevărat gentleman în familia lui. Oameni buni, suntem frați, mărire Domnului. Dar nu-i rău să fim și domni. Nu v-ați gândit la lucrul ăsta? Deci să fim frați și domni. Vă uitați la mine de parcă sunt extraterestru. Adică să aveți maniere, dar nu-i frumos să avem maniere. Ați auzit de învățăturile de bun simț? Leagă-le la gât, fiule, zice mama lui. Învață! Trebuie să fim educați în lucrurile noastre. Nu? Deci te întâlnești cu fratele X, până atunci ai mers cu soția ta. Aprilie, frumos, flori, cântă privighetoarea, ai ajuns. E întors spatele, tu rămâi cu el să discuți și abia ta stă pe hol. Așa, precum cucu. Păi nu, ține-o acolo, lângă tine. Nu o lași de așa, pur și simplu. Învățați să vă respectați soțiile în lucrurile acestea. Mai ales când greșesc. Îi zice Dumnezeu lui Avram, pentru ce are Sara? La care Avram nu-i spune, așa e ea, Doamne, tace. Deci într-un mod discret, fantastic, extraordinar. Cumva o apără, cumva încearcă să nu accentueze răul. Cumva încearcă, dacă se poate, să treacă peste incidentul acesta fără să-i facă ei vreo pagubă, fără să-i strice imaginea. Tu te întâlnești și vorbești, dar contează foarte mult cum te porți față de soția ta. Contează foarte mult cum o aperi în fața celorlalți. Soția mea lucra în notariat. A lucrat în notariat o vreme și notariat este o lume câinească, aș putea să vă spun. Ca notar public e foarte greu. Adică așa este un gen de mâncătorie ce n-ați văzut. Lucra la cel mai mare birou din București. Și la un moment dat era o colegă de la serviciu ei care în fiecare zi îi făcea niște răutăți extraordinare. Venea soția mea acasă, de multe ori plângând, venea de multe ori tristă. Și într-o zi, eu știu, m-am dus și eu la ușa acelei doamne care îi făcea tot răul. Și m-am dus în splendoarea acelui 1,83 m pe care l-am și i-am spus, Doamnă, sărut mâna, sunt soțul doamnei, Mina. Mă bucur să vă cunosc. Nu vă grăbiți. Nu vă grăbiți. Am auzit că purtarea dumneavoastră este una care nu e frumoasă. Vă rog să vă uitați în ochii mei și să-mi promiteți că de azi încolo nu mai faceți lucrul ăsta. Eu sunt soțul ei. Am plecat, mai mult n-am spus. Mi-a zis că din momentul acela și-a schimbat comportamentul. Pentru că noi suntem cei care suntem puși de Domnul să ne ocrotim soția. Îi spune la un moment dat Naomi lui Rut, zice, vreau să-ți povestesc despre ce înseamnă căsnicia. Și dă o definiție căsniciei și spune, vino să-ți găsești ocrotire, zice. Să te ocrotească Dumnezeul lui Israel. Să-ți găsești odihnă și ocrotire. Știți ce suntem noi lăsați de Dumnezeu pentru soția noastră? În primul rând să fim ocrotire și odihnă. Eu nu trebuie să fiu făt frumos. Pentru că Dumnezeu nu face bărbați frumoși. Frumoase sunteți doar voi. Noi trebuie să fim puternici în Domnul. Și să fim oameni care să știm să ocrotim. Treaba mea este să ofer securitate casei mele. Treaba mea este să ofer sprijin soției mele și să o apăr în fața lucrurilor acestea. Ea are nevoie de un umăr. Are nevoie de un braț care să o apere. Are nevoie de genunchi care să stea plecați ca să se roage lui Dumnezeu. Pentru că noi suntem
acești oameni puși să oferim securitate, ocrotire. Noi trebuie să ne luptăm pentru casa noastră, bărbaților. Noi trebuie să fim puternici în Domnul, mărire lui Dumnezeu. Nimeni n-are nevoie de un dandy, nimeni n-are nevoie de oameni spilcuiți, nimeni n-are nevoie de un Armani. Nu mă căsătoresc cu un Armani, mă căsătoresc cu un bărbat care să știe să mă iubească, să mă ocrotească. Amin? Amin. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze să nu vă căsătoriți cu mărci străine. Căsătoriți-vă cu cei ce poartă amprenta lui Dumnezeu. Amin. Iubiții Domnului, un lucru care îmi place iar la Dumnezeu, îi zice Dumnezeu, știți ce îi zice Dumnezeu? Îi zice, Sara, ce n-am râs. Și Dumnezeu zice, ba da, ai râs. Dar așa îmi place. V-a spus o dată întrebarea, deci ascultați puțin dialogul ăsta. Vă rog frumos să fiți atenți. Zice, Sara, ce, sunt bătrână, nu mai am pofte, nu mai pot să fac copii, râde. La care Dumnezeu îi spune lui Avram, de ce a râs? La care Sara spune, n-am râs. Dumnezeu spune, ba da, ai râs. Deci un dialog extraordinar. Dumnezeul nostru, deci eu dacă eram, m-am gândit, cum îmi trebuie să fie Dumnezeu? Păi, dar cum mă zici că n-ai? Poc, și-o trăsneam, nu? Deci, dar nu, Dumnezeu zice, ai râs, ba n-ai râs, ba da, ai râs, ba n-ai râs. Un dialog. Deci Dumnezeu e atât de bun. Adică Dumnezeu pare că cumva își dorește să stea de vorbă cu noi. Ai râs, ba n-ai râs, ba. Îi place lui Dumnezeu să vorbească cu noi. Îi place lui Dumnezeu să stea de vorbă cu noi. Să nu vă gândiți că a sta de vorbă cu Dumnezeu este un lucru, cine știe ce, plictisitor. E atât frumos să stai de vorbă cu Dumnezeu. Așa de multe lucruri splendide are Dumnezeu în a ne spune. De aceea, să căutați dialogul cu Dumnezeu. Dumnezeu îi spune și după ce îi spune Dumnezeu, ba da, ai râs, Dumnezeu tace. Nu mai continuă dialogul. Este atât de frumos Dumnezeu în acest dialog. Și îmi place. Și de multe ori vă rog în numele Domnului Iisus, învățați de la Dumnezeu. Nu fiți mai radical. Cine sunteți voi? Muntele Sinai cu tunete și fulgere? Nu mai fiți așa de radicali în lucrurile voastre. Încercați să fiți un pic mai blânzi. Mai lăsați de la voi. Și contează că maioneza era galbenă sau era verde. Ce contează că preașul trebuie să fie scudurat sau nescudurat. Mai lăsați puțin lucrurile acestea și încercați să învățați de la Domnul. Ai râs, ba nu, ba da, ba nu, ba da. Și Dumnezeu tace la final. Ce ba da și gata, aș vede de treabă. Noi tot timpul ne certăm. Ba nu, domne, că era când m-am dus în concediu, eram cu Fordul. Ba nu, eram cu Skoda. Dar ce importanță are că era cu Skoda sau că era cu Fordul? Bine că ai fost, de laudă lui Dumnezeu și că te-ai întors acasă sănătos. Ademul ne certăm pentru niște lucruri neesențiale. Dumneavoastră să spuneți, mă, ce învățătură a fost asta în seara asta? Atât m-am priceput eu. Deci eu cred că astea sunt lucrurile de care avem nevoie. Atât de simple și în același timp atât de necesare vieții noastre. Să credeți că avem nevoie de așa ceva. Dumnezeu să ne binecuvânteze, Dumnezeu să ne ajute. Vreau să închei în această seară spunându-vă ultimul lucru și ne vom ruga Domnului și vom cânta Domnului o cântare. Dumneavoastră să știți că Avram a fost omul care n-a avut proprietăți. Dacă vei vrea să vizitezi casa memorială a lui Avram, nu o să o găsești. Nici cort n-a rămas de pe urma lui. Un neproprietar, ăsta a fost Avram, un neproprietar. N-a avut posesiuni, n-a rămas cu casă, dar în momentul în care Biblia spune că Sara a murit, și e o sentință scurtă așa, și Biblia spune un lucru fantastic, când l-am citit am zis, Doamne, mărețești Tu. Zice, Sara a murit la vârsta de 127 de ani. Dumnezeu spune și zice, i-am citit în buletin, a avut 127 de ani. Și îmi place de Duhul ăsta Sfânt al lui Dumnezeu, care nu se sfiește. Ce vârstă ai? Știe Domnul. Nu. Am 42 de ani și mulțumesc lui Dumnezeu că sunt din pricina lui Dumnezeu. Nu mi-e frică să spun ce vârstă am, nu mi-e frică de îmbătrânire, nu mi-e frică să spun câți ani am în buletin. Slăvit să fie Dumnezeu, că dacă i-am avut prin mila Domnului. Așa nu vreau să mă ascund, nici nu vreau să mă fardez. Frate, cât îmi dai? Nu-ți dau nimic. Deci, nu știu, nu mă pricep. Zicea odată o doamnă unui tânăr, zice, ce vârstă îmi dai? Doamnă, după cum arătați, 18. După cum gândiți, 80. Deci nu se poate așa ceva. Adică astea sunt lucruri omenești, până la urmă. Deci cât îmi dai? Nu are importanță cât îți dau. Important e că ți-a dat ție Dumnezeu să trăiești. Nu este important. Și Dumnezeu nu se sfiește. A murit la 127 de ani. Și spune acolo, a trăit 127 de ani. Și ce m-am gândit? Am zis, da, slavă Domnului, a trăit 127. Nu că a murit la vârsta de 127, că e diferență. Poți să mori la o vârstă, dar nu neapărat că ai trăit toți anii aia care i-a avut. Important este să-i trăiești cu Dumnezeu. Corect? Bun, a murit. Și atunci ce zice Avram? Avram, neproprietarul, zice, trebuie să fac un lucru, zice. Zice, mă duc să cumpăr două morminte. Avram, neproprietarul, care toată viața a locuit în cort, zice, trebuie să cumpăr două morminte. Zice, de ce să cumperi tu două morminte, Avram? Tu n-ai avut casă, tu n-ai avut ogoare. Și acolo la moarte te-ai găsit să te faci proprietar? Da, zice el, pentru că aș vrea să știe toți de aici înainte
că Dumnezeu care mi-a dat soția, mi-a dat-o și dincolo de moarte. Prin mormintele astea două aș vrea să spun că, propriu zis, iubirea noastră trece dincolo de moarte. Eu nu o să iau cu mine în sus, în cer, nici costumul ăsta, nici casa, nici mașina. Dar eu am în viața aceasta câteva lucruri mari și importante. Am trei fete, una este deja acasă și ne așteaptă. Două sunt pe pământul acesta și mi-am o soție. Și de multe ori le-am spus, uitându-mă la ele, eu o să vă iau cu mine în cer. Voi sunteți bunul meu cel mai de preț pe pământul acesta. Și o să vă iau cu mine în cer, pentru că ce iubești nu dispare niciodată. Cei din Dumnezeu n-are moarte. Și Dumnezeu m-a făcut în legământul acesta să fiu soțul mine. Și Dumnezeu să mi-o dea acasă în cer. Mormintele acestea lui Avram vorbesc despre un lucru. Eu n-am avut, zice el, pe pământul acesta rădăcini. Dar prin mormintele acestea vreau să vă vorbesc, să vă spun că ea, căsnicia, trece dincolo de moarte. Ne vom întâlni în cer cu cei dragi. Poate că ai pierdut un copil, nu l-ai pierdut, e acolo sus. Poate că a plecat soțul în împărăția lui Dumnezeu, nu l-ai pierdut, îl vei găsi. Pentru că ce am iubit pe pământul acesta, ne va da Dumnezeu în cer pentru veșnicie. Mă bucur că voi fi cu mine acolo. E bolnavă de multe ori. O văd speriată de viața aceasta. Stau de vorbă cu fetele mele și am spus, va veni o zi când vom cânta lui Dumnezeu în cer fără spaime, fără neliniști. Mi-a zis soția într-una dintre zile, zice, Florin, spune-mi, te rog frumos, despre raiul lui Dumnezeu. Cum va fi raiul? Mina, Dumnezeu îți va da ție o casă frumoasă. Dumnezeu va da ție ape. Dumnezeu îți va da ție câmpii. Lângă casa ta vor fi copaci și prin ele vor bate vântul. Și mi-a spus soția, nimeni, zice, nu mi-a descris raiul atât de frumos. Știți de unde știam cum îi place soția mea raiul? Pentru că mă plimb cu ea prin parc și știu ce iubește. Și am spus, așa va fi raiul, pentru că Dumnezeu din cer știe ce iubim. Dumnezeu acolo sus în împărăția Lui va face lucrurile să fie extraordinare. Și mă voi duce cu cei dragi ai mei și merită să lupți pentru lucrul ăsta. Și merită să lupți pentru această frumoasă iubire pe care Dumnezeu ți-a dat-o. Doamne, iau cu mine în cer. Sau mă iau ei cu ei în cer. Nu știu cine pleacă primul. Mă rog tot timpul și zic Dumnezeu, Doamne, nu ți-am cerut multe în viața aceasta, dar te rog în momentul în care trec la Tine, să nu mai lași pe soție mult sau soția să, dacă ea pleacă prima, să nu mă mai lași mult. Vreau să plecăm pe repede, unul după altul. Pentru că Dumnezeu din cer spune, eu onorez iubirile pe care eu însumi le sfințesc. Și eu nu m-am căsătorit pe baza unui certificat de căsătorie doar, m-am căsătorit în Domnul. Și Dumnezeu este temelia căsnicii mele. Slăvit să fie Iisus Hristos. Dar zice la un moment dat un lucru interesant, această poveste a lui Avram. Mai făcut un lucru înainte de moarte. Sara a făcut un lucru. Ce? Bărbate, zice, în viața mea am făcut o greșeală colosală. Zice, eu nu trebuia să te îndemn pe tine să mergi la Agar. Și Agar nu trebuie să rămână în bătătura noastră. E greșit ca Agar să stea aici. Și înainte ca Sara să treacă la Domnul, i-a zis lui Agar, tu nu mai rămâi aici, tu pleci, și ai izgonit-o. Un act pe care mulți au spus, e un act de cruzime. Nu. Dumnezeu a zis, las-o, căci de la mine vorbește. Dumnezeu a fost de acord cu Sara. Iubiții Domnului, vreau să vă spun un lucru. Nu se știe cât mai aveți din viața asta. Dumnezeu ne-a chemat în seara asta și a zis, nu cumva ai vreun agar, să ai vreo agar pe acasă? Tu ar trebui să-ți îndrepți în seara asta ce ai de îndreptat în Domnul. Nu lăsa ca povestea trecutului sau ceva ce este mormântat, un acan, ori un agar, tu trebuie să scapi de lucrurile acestea. Tu nu poți să aștepți liniștit finalul de viață dacă ceea ce ai greșit nu îndrepți. Sara a zis, bărbatule, noi trebuie să rezolvăm problema greșelii noastre din trecut. Și au venit și au rezolvat problema și au fost fericiți și au fost liniștiți. Și a trecut Sara la Dumnezeu liniștită. Oameni buni, vă rog în numele Domnului Iisus Hristos, vă îndemn din toată inima să nu mai stați acoperind lucrurile din viața voastră. Dacă seara aceasta Dumnezeu v-a dat-o pentru ca să ne îndreptăm toți faptele. Dacă în casa ta soțul tău de mult nu mai e cu Dumnezeu, tu să vii să te rogi să spui, Doamne, mărturisesc înaintea ta că nu sunt cea pe care m-au văzut surorile. Eu duc o povară și duc o greutate mare. Și de multe ori am pozat într-un fel sau altul. Eu sunt o nefericită, Doamne. Dacă ești un soț care în seara aceasta faci numai paradă că ești căsătorit, să vii înainte Domnului să spui, Doamne, eu soție nu mai am de o vreme. Pentru că soția mea nu se mai ocupă cu lucrurile lui Dumnezeu. Sau dacă voi ca familie știți că undeva, în trecutul vostru, ceva este acolo care vă acuză, să veniți să spuneți, Doamne, am venit la biserică să mă scap de agar și să trăiesc liniștit, să mă uit spre viitorul care va să vină cum vrei Tu.
Un Dumnezeu milostiv, un Dumnezeu sfânt, un Dumnezeu bun, care ne dă șansa aceasta de a ne curăți sufletele. Nu vreți în această seară Dumnezeu din cer să curățească altarul casei noastre? Dumnezeu din cer să facă curățenie în casa noastră și noi împreună cu ei. Doamne, vin să vină sărbătorile de iarnă. Nu sărbătorile de iarnă contează. Vine Domnul, sărbătoarea tuturor sărbătorilor. Și nu avem curat, nu avem curat în familie. Nu avem curat în sufletele noastre. Și trebuie să ne schimbăm. Eu nu mai pot să trăiesc în felul acesta. Poate aveți deprinderi rele. V-au prins niște patimi, împreună sau separat. Trebuie să scap de ele, să-i spui, Iisuse, iartă-mă și izbăvește-mă. Știți? Un copilaș de 6 ani a primit vestea că într-un accident părinții lui au murit. Groaznic. Nu mai avea nicio rudă apropiată, absolut nimeni. Doar o mătușă care era foarte, foarte departe, undeva aproape la 650 de kilometri. Copilul a fost întrebat, vrei să mergi în foster care sau vrei să te duci la această mătușă îndepărtată? Și copilul a zis, nu mă duc în sistemul ăsta de ocrotire, ci mă duc la mătușa mea. Și a plecat împreună cu cineva la mătușa lui. Și pe drum copilul întreba, zice, cum arată mătușa asta mea? Și persoana respectivă a zis, nici eu nu știu, zice, pentru că nu o cunosc. Și zice, dar când vom ajunge acolo, zice, când vom ajunge? Păi ce, vom ajunge undeva la 12:01 noaptea. Și atunci a zis el, cum vom ști noi că mătușa noastră, că o cunoști și cum vom ști că ne așteaptă? Zice, nu cumva s-o culca și ne primește. Și a zis, nu, zice, pentru că mătușa a promis că acolo la casa unde este ea, va pune o lumină în fereastră. Va pune acolo în fereastră o lumină și vom ști, intrând acolo, că acea casă care este luminată este casa unde ea te așteaptă. A ajuns copilul, s-a uitat disperat și a văzut undeva la o casă o lumină în fereastră și a zis, acolo e mătușa, acolo este. Și când s-a dus acolo, mătușa a deschis ușa și l-a primit cu brațele deschise. A crescut, a ajuns inginer, un om bine situat. A primit o telegramă de la mătușa lui și a spus, vino repede acasă, zice, pentru că eu sunt grav bolnavă, e posibil să nu mă mai prinzi în viață. Și atunci repede copilul i-a scris, deja bărbat, și a zis, mătușă, zice, eu mă zoresc cât pot și fac tot posibilul să ajung acasă la vreme. Dar dacă nu o să te prind în viață, să nu uiți că acolo sus este aprins o lumină. Într-o zi m-ai primit cu o lumină la fereastră și cu brațele deschise. Dacă nu te mai prind în viață, să nu uiți că acolo sus este cineva care stă cu brațele deschise și a aprins o lumină. Luptați pentru viața copiilor voștri. Luptați pentru viața soției voastre. Luptați pentru viața căsniciei voastre. Să nu stingă vântul ăsta lumina. Să nu stingă păcatul nostru orice speranță de a ne întâlni cu Dumnezeu în cer. Și în seara asta să spunem, Doamne, vrem din toată inima să fim ai Tăi. Vrem să se aparținem Ție. Și vreau în seara aceasta să-L simt pe Dumnezeu. Am venit la biserică și am zis, numai Tu, Doamne, mă poți ajuta să pot să depășesc oboseala. Numai prezența Ta îmi va restaura ființa. Și gândul meu și al familiei mele, dacă îmi doresc ceva pentru casa mea, este aceasta. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. Și să nu mă mai las de El, nici eu, nici copiii, nici casa. Eu și casa mea vreau să fiu lângă Dumnezeu. Vreau să fiu cu Dumnezeu. Tată Sfânt din ceruri, Dumnezeul îndurării. Cine te are pe Tine nu-i sărac, e bogat. Cine te are pe Tine, Doamne, nu-i părăsit niciodată în viața lui. Vrem în această seară aici, Doamne, în biserică, să cobori în viețile noastre, Doamne, să fii cu noi. Doamne, sunt multe neliniști, multe îngrijorări, Doamne, sunt multe apăsări din stânga și din dreapta. Și am înțeles în seara aceasta că ești un Dumnezeu care vii la noi să construiești poduri. Ești un Dumnezeu care te uiți după simplitate și după spații largi. Și te rog în seara aceasta, ajută-mă să fac curat la mine în suflet. Curat în casa mea, Doamne. Am greșeli care mă trag de mânecă. Am greșeli pe care nu le-am rezolvat. Dar am înțeles că este o seară a harului Tău. Vreau lângă Dumnezeu să fiu toată viața mea. Nu-mi doresc mai mult, Doamne, pentru copiii mei decât să Te aibă Tată pe Tine. Mâinile mele obosesc, mintea mea obosește. Sunt nestatornic în multe dintre lucrurile pe care le fac, dar Tu ești Tatăl tuturor taților. Tu ești Dumnezeul de care avem nevoie. Să nu ne lași, Doamne, Dumnezeul meu, Te rog,
Învață-ne să trăim, învață-ne să ne iubim, învață-ne să dăruim, să vorbim puțin și să facem mult. Învață-ne să ne respectăm, să ne acoperim greșelile, Doamne. De multe ori greșim, ba eu, ba ea. Dar Tu, Doamne, ești un Dumnezeu care în dragoste acoperi. Te rog în această seară, Doamne, Dumnezeul slavei, stau înaintea Ta și mă rog, Doamne, un lucru îmi doresc pentru casa mea, să ajungă în locașul Tău.